Salut, mă numesc Ana și îți mulțumesc că ești alături de mine. Te rog să te abonezi la canalul meu și vă invităm să vizionați un videoclip cu noua noastră poveste originală. Soarele cădea prin jaluzelele albe pe parchet în dungi uniforme, precise matematic. Olga iubea geometria și simetria în orice. Această ordine imaculată o calma. Totul în viața ei era guvernat de reglementări. Programe de livrare, achiziții din Noua Zeelandă, audituri ale punctelor de vânzare cu amănuntul. Lanțul de cofetării Cuptoraș, pe care le deținea cucerea cu încredere piața capitalei, întrecând treptat concurenții lenți. Olga își conducea afacerea cu un comportament nemilos. La 36 de ani, proprietara lanțului arăta impecabil. Costumul ei gri închis, cu pantaloni, se potrivea perfect. Nici o cută nu era ne la locul lui. Părul îi era strâns la spate într-un coc strâns. Nu purta bijuterii, cu excepția unui ceas elvețian. În spatele ei, subordonații o numeau calculator. Odată furnizorul a ratat termenul limită cu 3 ore. După contract, trebuia să-i aplice o penalizare. Managerul punctului de vânzare din regiunea vestică a picat auditul. Avea timp până la sfârșitul zilei să predea lucrarea gata făcută și să-l numească pe adjunctul său interimar la ora 9 dimineața. Afacerile erau refugiul perfect. Aici, în lumea numerelor, totul era previzibil. Depui timp și obții un bilanț trimestrial perfect. Fără sentimente. Sentimentele sunt defecte. Nu este nevoie de ele într-o afacere ca asta. Singurul care putea argumenta în mod rezonabil calculele ei era Ilie, un furnizor cheie de echipamente și partener de lungă durată, de încredere, rezervat, cu ochi atenți, menținea o distanță profesională impecabilă. Era ca și cum Ilie simțea că în spatele acestei armuri de afaceri impecabile, Olga ascundea o frică panicată de durere, alegând în mod deliberat singurătatea pentru ea însăși. Olga s-a dus la fereastră, privind orizontul aglomerat al Bucureștiului. Palmele îi se încleștau ca de obicei. Unghiile îi se înfipgeau dureros în piele. Acum 20 de ani, echilibrul ei personal se afundase adânc. Apoi pur și simplu trase o linie sub trecut. Închisese acele conturi și își interzisese să-și amintească de tot ce a suferit. Pe atunci avea 24 de ani. Sora ei, Svetlana, cu 2 ani mai mică, era reflexia ei blândă. Și apoi a apărut Denis, un bărbat cu o privire grea, pătrunzătoare și o voce șoptită și poruncitoare. Olga se îndrăgostise profund mai întâi, dar în ochii ei era o întunecare. Denis o alesese pe Svetlana, cea mai mică, cea pe care o putea transforma în orice. O izolase rapid și discret pe fată de lume, o obligase să renunțe la facultate, să-și schimbe numărul de telefon și să întrerupă contactul cu puținii ei prieteni. Sora ei mai mare a încercat să intervină. Își amintea de acea seară înăbușitoare de iulie, când sosise neanunțată la Svetlana acasă. Când a văzut, era slăbită, cu o privire neobișnuit de teamă. Tresărea la fiecare sunet din afara ferestrei și verifica frenetic ora pe telefon. Era clar că Denis era pe cale să se întoarcă, iar această vizită încălca regulile sale stricte. Când Olga a încercat să o ia de acolo, ea a țipat brusc, pălind de furie și cu lacrimi în ochi. "Ești doar geloasă. Îl urăști pentru că m-a ales pe mine. Pleacă." Olga a plecat, dându-și seama că nu-și putea lua sora cu forța. Și în noaptea aceea, Svetlana a dispărut complet. A doua zi, Olga a fost întâmpinată de un apartament gol și numere blocate. Denis nu a luat nimic din fosta lor casă, nici măcar cartea de bucate care era a părinților lui, pe care odinioară o prețuiseră ca pe o amintire prețioasă. Olga își vânduse apoi impulsiv apartamentul, aruncase toate lucrurile surorii sale în fundul unei cutii pentru a uita de durere pe care o avea, își schimbase informațiile de contact și se cufundase complet în ritmul brutal al capitalei, încuindu-și inima în spatele unui lacăt. Seara de octombrie era rece și ploioasă. Aerul umed mirosea a frunze putrezite și al mirosului amar de pelin de pe marginea drumului. Proprietara business-ului Cuptoraș se întorcea dintr-o călătorie de afaceri din Franța. Hotărâse să nu ia trenul, dar să meargă în acea călătorie de afaceri cu propria ei mașină. Mașina ei luxoasă brăzda lin de nivelările autostrăzii. Olga părăsise autostrada federală din cauza unor lucrări rutiere.
GPS-ul a condus-o pe un drum prin pustietate. Până atunci, ea nu a mai știut nimic despre sora ei, Svetlana, dar atunci a primit un telefon de la o veche prietenă de-a Svetlanei. Acea prietenă i-a spus Olgăi că am văzut-o pe Svetlana ta în centrul orașului. Mi-au dat lacrimile. A fugit de soțul ei. Se ascundea undeva prin sate. Apoi Olga se forță să închidă telefonul, nu mai putea auzi așa ceva. A început involuntar să frâneze. Un amurg gros și cenușiu se apropia de satul pe jumătate abandonat. O siluetă mică, o siluetă solitară, stătea încremenită pe marginea drumului. Un vânt pătrunzător zbârlea tivul unei jachete vechi și supradimensionate. O fetiță de vreo 11 ani, ghemuită, ținea în mână un coș de plăcinte, acoperit cu grijă cu un prosop curat de vafe. Olga se opri pe marginea drumului, iar farurile LED ale mașinii ei străpungeau întunericul. Olga coborî geamul, iar mirosul de pământ umed și ploaie înghețată pătrunse instantaneu în interiorul cald. De ce stai singură aici? Vocea ei suna neobișnuit de răgușită. Ochii gri și mari o priveau. Cumpărați niște plăcinte, vă rog, a rugat fetița încet, abia vorbind, mișcându-și picioarele în cizmele ude. Plăcintele sunt proaspete, cu vișină și mere roșii. Ștefania Petrovna a copt, iar eu am ajutat-o. Olga i-a întins în tăcere o bancnotă de 100 și a luat o plăcintă din coș. Era încă caldă, învelită într-o hârtie de copt. Olga a luat o mică mușcătură, iar lumea din jurul ei s-a oprit. Ploaia bătea pe parbriz, aerul condiționat bâzâia, dar toate acestea s-au estompat în fundal. Acest gust era inconfundabil. O rețetă unică de la regretata ei mamă. 1 kilogram de vișine sălbatice și acrișoare, o mână de mentă uscată și o lingură de miere de tei parfumată pentru moliciune. În copilărie, ea și Svetlana coceau în fiecare sâmbătă aceste plăcinte. Olga a atras de clanța ușii și s-a repezit afară în ploaie, pantofii ei impecabili din piele întoarsă pătați de murdăria de pe șosea. Nu-i păsa de costumul ei scump. Olga a îngenunchiat în iarba umedă de toamnă și a îmbrățișat fetița. De unde? Vocea ei s-a transformat într-un țipăt, transformându-se într-un gâfâit răgușit. De unde ai luat rețeta asta? Cine te-a învățat, mama? Șopti copilul speriat plecându-și capul. Urcă-te în mașină acum. Era cald în mașină. Anastasia ședea pe scaunul din față, complet cufundată, în scaunul scump de cașmira Olgăi. Aer. Cald sufla din încălzitor. Fetița își încălzea degetele. Albastre și paharul de ceai din termosul pe care Olga îl turnase cu o clipă în urmă. Cu mâini tremurânde, Olga privea insistent față copilului. Același contur al unei bărbii încăpățânate, aceeași linie a frunții, aceleași gene pufoase. Cum te cheamă pe tine? Întrebase Anastasia. Eu mă numesc Olga. Ea încerca să spună asta cât mai calm posibil, chiar dacă inima îi bătea cu putere în piept. Anastasia, unde este mama ta? A murit în luna mai. A fost foarte bolnavă, a tușit mult timp. Anastasia și-a plecat capul, iar lacrimile au început să-i curgă. Anastasia a început să povestească despre familia ei. Am fugit de tata cu mult timp în urmă, cu un autobuz noaptea. Ne-am ascuns aici ca să nu ne găsească. Mama lucra la bibliotecă din sat, iar acum locuiesc cu vecina mea, mătușa Ștefania, dar în curând o vor duce la oraș, la spital. Are probleme cu inima și mama a plâns mult înainte să moară. Mi-a spus că are o soră mai mare, care se numește Olga. Locuiește în București. Voia foarte mult să-i scrie, dar se temea că Olga nu o va ierta. Se uita adesea la vechea fotografie pe care o aveau împreună, în care erau mici, și spunea că este atât de vinovată. Fiecare cuvânt pe care îl spunea Anastasia pe Olga o înțepa ca un ac în inima ei. Svetlana a murit în acest loc izolat, într-o casă mică și dărăpânată, în sărăcie și frică constantă. Între timp, Olga deschidea noi filiale, aproba designuri interioare și se considera puternică. Ce prostie! Ce gust lipicios fals avea această viață de succes! Olga s-a întors spre Anastasia și cu grijă, ca și cum s-ar fi temut să o rănească, i-a îmbrățișat umerii, îngropându-și fața în părul ei umed, parfumat de ploaie. Olga a izbucnit în lacrimi. Pentru prima dată în 12 ani, a izbucnit în lacrimi, plângând, revărsând tot întunericul și resentimentul reținut înăuntru. Reclamațiile trecutului îi răpiseră pe ea și pe sora ei cel mai prețios timp al lor. Olga s-a dus în sat. Ștefania Petrovna, o bunică palidă și bolnavă, a salutat-o cu prudență, dar văzând-o pe Anastasia agățată de mâna oaspetelui, a înțeles totul fără cuvinte. Olga a luat-o pe fată cu ea, lăsând o sumă mare paramedicului local
și o săptămână mai târziu s-a întors pentru a o transfera personal pe Ștefania Petrovna la un centru de cardiologie modern. Olga a recrutat cei mai buni avocați, a cărat nenumărate documente și a așteptat șefii autorităților tutelare la intrări pentru a împiedica trimiterea Anastasiei la un orfelinat. Întâlnirea acestei fetițe a spulberat complet lumea ei. S-a dovedit că viața nu este un plan de afaceri. Nu poate fi înghesuită într-un program. Și primele săptămâni au fost cele mai ușoare. Anastasia reacționa nu prea liniștit la orice sunet puternic și adesea plângea noaptea, ghemuită sub pături. Olga s-a trezit complet neajutorată în fața durerii acestui copil. Într-o seară de noiembrie, febra Anastasiei a crescut brusc, iar a doua zi dimineață, Olga a avea o ședință crucială a Consiliului de Administrație pentru a discuta veniturile anuale la care compania lucra de 6 luni. Pentru prima dată în viața ei, Olga și-a închis pur și simplu telefonul de serviciu. Și nu a mers în acea zi la oficiu, Olga s-a așezat pe marginea patului, schimbând prosopul umed de pe fruntea Anastasiei și căutând pe internet sfaturi despre cum să gestioneze febra unui copil. La ora 2 dimineața s-a auzit o bocăneală ușoară în ușă. Ilie a apărut în prag. Nu a pus întrebări inutile la telefon, ci pur și simplu a adus medicamentele necesare pentru copil de la farmacia deschisă non-stop. Nu a încercat să intre în apartament, înțelegând starea Olgăi. I-a înmânat pachetul, i-a atins ușor mâna și i-a spus: "Ținem legătura. Întâlnirea de afaceri a fost amânată pentru 3 zile. Lucrează la asta," i-a spus Ilie. Și a plecat. În noaptea aceea, Olga și-a dat seama că ceva apăruse în viața ei care sfida orice calcul matematic. Între timp, Anastasia a început treptat să se facă bine. Olga, între timp, învăța din nou. Nu să îndrume, ci să asculte. Să întrebe cu blândețe despre temerile ei, să-i împletească părul dimineața, să se descurce cu răbdare cu temele școlare. Interiorul minimalist al apartamentului din centrul orașului a capitulat în fața acestei noi realități. Un ursuleț de pluș imens și-a stabilit locul pe canapeaua din piele. Un coș de plastic strălucitor, plin până la refuz cu marchere și abțibilduri, stătea acum permanent pe masa lăcuită. În timpul unei alte negocieri strategice, Ilie, ca de obicei, își făcea lucrul fără multe vorbe. Olga s-a uitat la el și a zâmbit călduros. Ilie ne recalculează logistica pentru a 3-a linie și hai să adăugăm produse de patiserie de casă în meniul cafenelelor noastre. Am o rețetă. O rețetă? A întrebat el, sincer surprins, ridicând din sprâncene. Da. Olga a simțit brusc o căldură neobișnuită și ușor jenată. S-a uitat pe fereastră. Îl voi coace singură în weekendul acesta. Vino la mine și te voi servi dacă dorești. Ilia s-a uitat fix la ea câteva secunde, ca și cum nu-și putea crede urechilor, apoi a dat din cap înțelegător și a zâmbit. Calm și foarte deschis. Cu siguranță voi veni. Trecuse un an. Duminică dimineața a inundat bucătăria spațioasă a casei lor de la țară cu un soare auriu gros. Aroma bogată și confortabilă a produselor proaspăt coapte plutea în aer. Anastasia, purtând un șorț amuzant pătat de făină, întindea cu nerăbdare aluat cu un sucitor. Ștefania Petrovna, pe care o externaseră acasă, moțăia liniștită pe verandă, cu picioarele ascunse sub o pătură caldă de lână. Olga s-a apropiat de fiica ei, a îmbrățișat-o ușor pe umeri și i-a sărutat creștetul capului cald. Anastasia s-a întors cu o încredere profundă și absolută. A șoptit: "Știu că mama ne vede și cred că acum e foarte liniștită acolo sus." Olga s-a uitat pe fereastră. Ilie era ocupată în grădină. Trecutul cu toate locuințele ascunse. Ușile închise și cuvintele nerostite în sfârșit au trecut. Afacerea lor mergea foarte bine. Ei continuau să lucreze ambii, dar au început încetul cu încetul să o implice și pe Anastasia în afacerea lor de familie. Vă mulțumesc că ați urmărit până la sfârșit. Dacă v-a plăcut povestea, vă rog să mă susțineți cu abonarea la canalul nostru și cu un comentariu postat sub acest videoclip. Mulțumesc!